Salutare! Bun venit! Un moment al vindecării se pare că este cel în care te afli și la ce anume trebuie să renunți este întrebarea pe care o primești din partea oracolului. Și aș îndrăzni să spun că și din partea mea, pentru că voi lăsa la latitudinea ta răspunsul pentru această întrebare. Sigur, intuiția ta îți va spune, dacă nu cumva deja îți spune, la ce anume e nevoie să renunți. Și mai ai o carte, urmează un nou început. După ce această vindecare se va produce suficient de mult și după ce vei renunța la cine știe ce frici, convingeri, situații care te țin potmolit, temeri, vibrații joase, persoane uneori, obiecte alteori. Iată că vine un nou început. După ce străbați pașii aceștia, foarte probabil ești aproape de acest nou început. Să ne înțelegem, precizez și de această dată, nu înseamnă că e nevoie sau că ești îndemnată să renunți la ce îți convine, la ce simți că este pentru tine, sub nicio formă, ci la lucruri care nu mai sunt pentru tine, cel puțin pentru o vreme. Hai să vedem și tarotul Rider-Waite cu ce cărți vine. Și avem Cavalerul de Cupe, 4 de spade și Regele de spade. Ar putea fi vorba despre o ofertă care este blocată sau refuzată. N-aș zice amânată, aș zice blocată sau refuzată, pentru că am și 4 de spade și Regele de spade. Adică cineva se gândește foarte mult la acea ofertă, la acea propunere, până când riscă, sau nu, până când se răzgândește sau se gândește să renunțe. Nu e un risc, e o constatare. Deci, pur și simplu, acea persoană consideră că e mai bine să refuze. Acum, despre ce ofertă este vorba pentru fiecare dintre voi, voi știți cu siguranță sau veți ști în momentul în care va fi vorba despre acea ofertă în viața voastră. Asta se poate întâmpla astăzi, când urmăriți voi mesajul acesta, sau peste 2 zile, peste 5 zile, peste 9 zile, dar veți ști că la asta s-a referit mesajul acesta atunci când oferta voastră va veni. Și am aici faetonul la baza pachetului, zodia Rac, deci cei care aveți soarele, luna sau ascendentul în Rac, și voi pune această carte pe masa de lucru și voi lua în calcul și cele 3 cărți de sub faeton. Hai să vedem. Și avem 2 de cupe, 5 de spade și 5 de cupe. Cu acest faeton este ca și când cineva este pregătit să treacă peste niște neplăceri, peste niște nemulțumiri, peste o situație care a creat multă suferință, multă apăsare. Cu 2-ul acesta de cupe, care poate să însemne un contract, un parteneriat. Simt că această persoană e gata să dea uitării sau să închidă o carte, un capitol, un ceva, ca să poată să meargă mai departe. De ce spun asta? Deși 2-ul de cupe este mai întâi și apoi apar cele 2 cărți cu energie joasă, pentru că am înainte de toate faetonul, care zice că se merge mai departe. Cineva merge mai departe. Este decis să meargă mai departe, da? Și în fața carului din această carte, da?
sunt cei doi sfinxi, unul alb și unul negru. Cam cum sunt problemele sau lecțiile pe care le aduc cele două cărți. Cinciul de cupe și cinciul de spade, da? De asta le-am interpretat așa, de asta le-am luat în ordinea asta. Și nu-i va părea rău acestei persoane care este, iată, decisă, hotărâtă, pregătită să meargă mai departe. Problemele aduse sau provocările aduse de cinciul de cupe și cinciul de spade nu sunt rezolvate întru totul, cel puțin nu întru totul, poate doar o parte din ele, dar această persoană este pregătită să meargă mai departe în ciuda acestor lucruri care au rămas nerezolvate sau sunt nerezolvate încă. Și doiul de spade de la baza pachetului este cartea celui care are curajul de a merge mai departe, chiar dacă nu vede exact încotro se îndreaptă, chiar dacă nu are încă toate răspunsurile pentru situația în care el se află. Nu înseamnă că va avea vreodată cineva toate răspunsurile legate de tot și toate. Avem regina de spade la baza pachetului. Vezi câte gânduri, câte energii de mă mai gândesc, de parcă nu m-am gândit destul, și cu patrul de spade, și cu regele de spade, acum cu regina de spade. Steaua, valetul de monede și eremitul. Ar fi aici o dorință care se îndeplinește. Dar dorința asta care se îndeplinește are ceva tânăr și ceva vârstnic, sau ceva la început de drum și ceva cu experiență. Ceva, cineva, pentru că am și valetul de monede, am și eremitul și aici pot să fie două persoane, poate un nepot și un bunic, sau poate un tată și copilul său, sau poate un profesor și un elev. Pentru că e diferența de cel puțin o generație. Da? Și o generație înseamnă cam 25 de ani. Aș zice că ar trebui să fie cel puțin 25 de ani diferență între asta și asta, energia asta și asta, între persoana asta și asta, între novicele ăsta și avansatul ăsta, elevul ăsta și profesorul ăsta, da? Dar se îndeplinește o dorință care îi are pe amândoi, și pe începătorul și pe avansatul din etalare, da? Poate este dorința amândurora sau poate este dorința cuiva ca acești doi oameni, începătorul și avansatul, să fie în același loc, în același moment, sau să se împace, sau să găsească o cale de a comunica, de a relua comunicarea, da? Dar oricum este foarte puternică energia acestei persoane care își dorește ca cele două persoane, cele două energii, cele două lucruri să funcționeze. Așa cum acest personaj jonglează cu cele două monede. Să zicem că cele două monede din etalarea de astăzi sunt începătorul și avansatul, da? Cinevaul acela care își dorește foarte tare și care își va îndeplini dorința până la urmă, sau are mari șanse să-și o îndeplinească în această perioadă, cinevaul acela jonglează cu amândouă sau face în așa fel încât cele două persoane, să zicem că e vorba despre niște persoane, reușesc să se înțeleagă sau să fie puse față în față. Un intermediar, să zicem. Dar intermediarul acesta muncește de zori. Este a treia zi consecutivă în care cartea Soarele răsare în etalarea pe care o fac aici pentru Taltarot și mie mi se pare un semn de bun augur, de foarte bun augur.
Doamne ajută, să fie cu folos. Numai bine, dragilor!